Hai, nu rămă, băieți, și bine v-am găsit la un episod pe Metin 2 Tiger Ghost. Bă, băieți, azi începem mai trist așa un pic videoclipul. Eu eram AFK, aveam contul aici, AFK, unde țin de obicei mereu. Și mi-a dat mesajul ăsta, mi-a dat băiatul ăsta mesaj, Big O Buff, băiatul ăla de lângă tine, 666, NAR 777, îl cunoști? Că zicea că te știe. Eu eram AFK, nu am răspuns la timp și îmi pare foarte rău, mă simt și eu puțin vinovat, dar n-am ce să fac acum. Și am zis că nu-l cunosc, mă știe probabil de pe YouTube. De ce? L-am întrebat eu. Că a plecat cu item. Deci, deja mi-am dat seama că el a zis că sunt tovarăș cu el și... Da. Am zis am înțeles puncte, puncte. A zis că îl știi și e ok, nu e bai. Și am zis, bro, cum adică putea să fie gen că era un căcat de lacrimă plus 9, care un căcat de lacrimă plus 9 e 5-6 oameni, adică nu e chiar un căcat. Și am zis, bro, cum adică putea să fie sabie plus 0, itemul tău. Așa. Ai, ai ador să vinzi? N-am, bro. Sau cred că am două, mă rog, nu mai aveam. Așa. Să vând opacul, să iau altul și caut că stau că trebuie schimbă la nouă. N-am, degeaba. Mamă, bro, ce rău, îmi pare, de ce nu ai cerut garanție? Cum ar fi logic să ceri garanție când... Na. Level 30. Ce pula mea garanție să ceri? Dacă l-ai văzut că ești level 30, nici nu-ți dă garanție. N-ai cum să ai încredere în așa ceva. E clar că e ceva la mijloc. Păi și l-am întrebat. Și cum să ai încredere în el, man? Logic, nu? Auzi, i-am dat la arma în toate itemele și nu a făcut nimic. La bingo, la fel. Și am zis, chiar îmi pare rău. La țacu, la fel. Piși pe el. Și am zis, păi stai, bro, că arma n-are level 4 campion. Arma e băiatul ăla din breaza lui Parfi. E membru la Parvi. Și am zis, arma la level 4. Gen, după mesi l-am crezut că îl știi și am zis, pe dacă eu chiar știu pe cineva, eu oricum nu garantez pentru nimeni, pentru că dacă eu garantez pentru cineva și acel cineva dă țeapă, după eu va trebui să plătesc țeapa aia fără să am nicio vină, gen, doar, de fapt, am cea mai mare vină, că am garantat pentru el, știi? Și am zis, unde a rămas? Aici, eu nu garantez pentru nimeni, bro. Așa, eram pe Polaris, nu știu ce. I-am zis că dacă eu garantez pentru cineva și la de țeapă, trebuie să fac plata, înțelegi? Și mi-a zis, stai liniștit să te lângă tine, oricum nu mai farmează. Și am zis, eu eram AFK, stai să dau drumul la filmare sau de lumea, ca să vă zic și vouă să aveți grijă. 666 NAR 777, war level 30, probabil o să fac al content, zis eu, și mi-a zis pentru 5 ani, ha ha ha. Deci, băieți, concluzia este că dacă mai permiți mesaje sau ceva, cum că eu mă cunosc cu o persoană respectivă și așa, să știți că eu nu garantez pentru absolut nimeni. Dacă vreți să faceți negoțuri și aveți încredere în mine și așa, eu fac cu cea mai mare drag și cea mai mare plăcere, dar eu nu o să garantez pentru mine niciodată, ca să știți. De-aia am pornit acest videoclip, ca să vă explic cum se treabă, să aveți grijă să nu vă luați și voi aceeași țeapă, mai ales de la același 666 NAR 777. Doar aveți grijă, vă rog frumos, îmi dați mesaj, așteptați până răspund, că o să răspund eu odată și odată, așteptați până răspund, adică băiatul ăsta i-a răspuns după vreo 5 minute. Și în 5 minute și-a luat țeapa deja. Așteptați până răspund și după aia vedem cum facem și facem să fie bine, vă garantez eu asta. Dar m-am luat atât, n-am ce să-mi fac lui băiatul ăsta, sigur n-am cum să-i recuperez item-ul pentru că nu o să-mi-l dea niciodată. Și aia îmi pare foarte rău de el, dar aveți și voi grijă pe viitor, vă rog. Au făcut o investiție de 10 ori, băieți. Avem 8, 10, 13 antice și un legendar. 10 în total. Hai să vedem ce iese din 10 ori. Primul eșuat. Mers. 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 Eșuat. Mers. Mers. Deocamdată suntem bine. Acum am avea 2, 4, 6, 8, 10, 12 și cu ăsta aproape 13 ori am avea din 10 ori. Da, nu ne-am oprit aici. Mai vedem. Primul mitic. A ieșuat. A ieșuat. A ieșuat. Deci, și din toată suntem pe minus. Avem 6, 8, 9 ani. Mai au și de bani ăștia și vedem ce facem. Așa, mai schimbat și eu. Nu l-am luat un safir antic. Și ne trebuie linici. Da, e 6 din prima. Mai am o șansă la safir și cam atât la antic, adică. Ia să vedem. Ba, a mers legendarul. Ba, a mers și miticul. Astea două ar face
cam 12 pentru ce aș fi pe profit oricum. Dar să vedem dacă mergem mai departe. Da, mergem mai departe. Și este clarul. Aici și clarul are dublu ori, s-ar putea să fie, ia, chiar hai să ne uităm să ne dacă e ceva overpay. Safir, clar. Putem ceva cu dublu or, să vedem dacă e overpay. Da, s-ar putea să nu fie. Opa, dublu or la 19 ani. Băi, bă, că e bine. Îl bag și la 18 ani, dacă se dă bine, dacă nu, bă, de ce fac el. Per total, oricum suntem ok, e bine, e bine. A, băieți, că dăm și leu băiatul ăsta la plus 9. Ia ce mai trebuie, nu-i problemă. Hai să vedem. Deci, ce mai trebuie? Scoică și coadă de șarpe. Hai să luăm prima oară coadă de șarpe. Bun. Și scoică. Bam, bam. Și a mers, mă. I-am făcut-o plus 9 băiatului. Te pup. I-am făcut-o plus 9, i-am dat-o. Și e fericit și el, fericit și eu. Like, like, like. Pup. Am venit până în pădure să vă arăt și vouă cum bate contul, băieți. Cont de nivel 50 versus metine de nivel 90. Nu am amuletă, nu am medalie. În schimb am băgat un attack site ca să compenseze cu astea. Dau 3k normala, 6200 am văzut acolo critică. Da, 6247. Le topesc efectiv. Trebuie să fac puțin când spunează multe dreade, dar în rest n-am nicio treabă. Ne distrug la fel și la de 90. O să bat 1 de 85, după aia mă duc și la 1 de 90 să vă arăt și la alea de 90. Na, chiar dau bine, 6 cap critica cu attack site, mă rog, dar dacă punem medalii de attack site o să fie același damage. O să vă arăt eu în clipurile viitoare când fac rost de o medalie. Momentan n-am de ce. Și da, asta, am vrut să vin aici să vă arăt cât de lejer pot să farmez la nivel 50. Doar că o să vreau să fac 61 ca să, bine, nu acum, în viitor, cred că, uite, v-am zis, trebuie să fac un pic de dreadele astea. Da, ziceam că o să fac nivel 61 pentru că vreau să mă duc în serie 3 pentru evenimente, pentru astea, pentru alea. Da, nu mă grăbesc, deocamdată rămân așa, mai am încă 15 zile de armă asta de nivel 50, abia am luat-o. Și cred că înainte să dispar atunci mă duc și dau level repede. Atunci trebuie să strâng echipament cu foc. Mi-am făcut și pe altul nivel. Deci, ia să vedem și drop-ul. Manti, job, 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 bless, job, mă, nu mai am să fac ele cam prea multe. Dacă vreți pot să vă dropez și niște mănuși, nu-i problemă, ne rezolvăm noi. Și asta a fost metinul de 85, am fugit un pic, ați văzut, și după aia am topit efectiv. Pun pauză acum și revin când găsesc cu metin de 90 să vedem și la ăla cum se descurcă. Am găsit și metinul de nivel 90, aparent a început și evenimentul de vară, ok. Bine, mă obișnuiesc să vin. Am găsit metinul de 90 și să vedem cum îi dăm și ăstuia, tot la fel 3K cu 6K critica. Și aici o să trebuiască să fug puțin că se spawnează drea, deci după aia îl topesc chiar. De același lucru, adică nu e nicio diferență de rezistat sau ceva. E doar că are mai multă viață și îl spar mai greu. Asta e tot. În rest, nu e nicio diferență. Îl distrug și hai să vă arăt și echipament, să nu ziceți că e vreo investiție de cine știe câți ani. Coif, care efectiv n-are nicio treabă cu harta asta, are doar 15 magie. Și am prins eu 3 semi, 3 atac, așa random.
Tigru 2 ca 30 atac, l-am pentru 30 atac și armură de nivel 18, adică așa, brățară care n-are nicio treabă, scut doar cu imun, abanaj doar cu 8 drop, colier absolut deloc, talisman absolut deloc, hai că mă luam cu vorba și mărăm aici, și papuci de 29 cu 2000 PV, adică nu e, e și alfa pe care o și ție, să zicem că costă mai mult, 20 de om cred că e, 25 oricum, acolo. De 19 cu arc beta plus 8 full bonus. Dar asta e singur item să zicem care e mai scump așa. În rest, numai 2-3 ori în bucata, 4 ori maxim. Și ăsta e vreo 7, cred, 8. Deci, da. Task-ul meu prea mult damage. Dreadele astea sunt oribile. Dacă nu o să reuși să-l bat acum, o să bat toți mobii și nu cred că o să pot să-l bat. Da? Dacă s-au strâns de adeles așa, mă pun să le bat. Așa. Așa. Poți, poți, poți un pic, poți un pic. Ok. Hai că le-am bătut aproape pe toate. Deci exact cumva este, trebuie să fug un pic de ideea de astea, că astea sunt nenorocite. Pentru că salcile alea și mobii aia îi prind, când se spunează îi prind în hituri și nu mai au cum să fugă. Uite ăștia, de exemplu, copac rău. Îi prind aici la înghesuia și nu au cum să mai fugă și îi distrug, efectiv, îi topesc. Mai are un pic. Da, am venit aici ca să vă arăt cum poți farma la nivel 50 în pădurea roșie fără investiție cine știe ce. Mă rog, și alchimia e full legendară. Fără investiție de cine știe câți ani. Cu și bila. Hai să vedem și drop-ul. Bless, job, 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 job. Bandrola uitării, job, job, job. O pasure nu mi-ar pica și mie. Carte, că la asta pică și carte. Mantia curajului. Așa, așa. Mai e ceva? Brățară, așa. Nu, mai nimic. Am vrut să vă arăt și cum pot forma eu. Azi nici cartea să fie și nou. Săritări lăpului nou. Și da, bă, băieți, cam asta a fost și videoclipul. Eu am fost Geo. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like, share și subscribe. Ne revedem la următoarele videoclipuri. Pa, pa!